Salut și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi încercăm Among Us. Să vedem dacă prinde pe YouTube. Am mai făcut un episod, dar am uitat să pornim microfonul și nu mă auzeam deloc. Astăzi jucăm Among Us, vedem ce facem, uite și tu. Vedem ce o să facem dacă picăm și noi impostor pentru un episod ăsta bun. Hai să intrăm. Bun, deci vreau să testez și eu să văd dacă merge, pentru că jocul are de înviat recent și vreau să încerc și eu să văd dacă se poate. Am și niște prieteni care au Among Us instalat. Eu îi rog să joace și nu prea se poate. Se strânge foarte greu. Și înțeleg acum youtuberii cum făceau ei să se strângă, recunoșteau și ei că e greu să strângi youtuberii să faci asta. Toate acestea, hai să-i dăm drumul la meci că trece timpul. Așa de început! Așa de început să și Viper. Pe mapa asta e insane de bun. Pe mapa asta e insane de bun. Avem card swipe, o să mă duc să dau și o fake la card. Bun. S-a crescut bara. O să dau și o luminile. Să vedem ce se întâmplă. Poate dau și un kill. Faza e că nu știu unde e acum. Cred că aici. Și mă duc la camere. Da. Bă, dar nu pot să dau nimic. Nici un kill, man. Rose. Se acuză între ei, fii atent. Pica și un impostor. Trebuie să fac și eu un kill, două, câteva. Bun, am scăpat și noi de unul. Bun, bine că am închis ușile, ne mai scade din cooldown. Un weapons, hai să mergem în weapons să vedem și noi. Că avem download. Hai să facem un kill. Da, nu mă acuză pe mine. Da, am văzut eu.
Destul de riscant am făcut acolo kill-ul, dar bine că nu se prinde că sunt eu aici. Că... Da, are dreptate. Pă, negru duce capul. Da. Trebuie să scap și noi de un... Măi, asta e puțin. Nu ne ești un coechipier că n-am fost atent. Nu. Închide ușile. Dar nu se închid ușile ca apăs pe ele degeaba. Punem o 2 și dăm aici. Ăla mi-a și piciorul că a fost protejat, omul. No, man, mă da afară. Opa. Bă, dar nu se prinde, e bine că nu se prinde. Deci m-a votat Purple. Da. Cred că trebuie să-l omorâm și noi pe mov. Ca să scăpăm, că poate mă... Deja e suspicios pe mine și nu prea vreau asta. La naibii 7 minute au trecut un meci. Da, e ăla la camere, 100%. Închidem și noi comunicațiile. Bun, mă, bine, mă, triple kill. Uai, de capul meu, ce frumos. Bine. Băi, dar ce bun. Cât de bun a fost acolo faza. Și primul impostor așa de meci, perfect. Hai că ne vedem în meciul următor. Bun. Începe meciul. Hai să vedem ce pică. Bă, da, mult se încarcă, o. Era culmea să fi dat. Inginer. Bun. Avem swipe cardul. Coral n-a făcut, sau mi s-a părut mie. Bă, da, mare. Poți să joci și fără lumini. Shields. No, shapeshifter. E 100% shapeshifter, nu există să fi dat.
Da, coralul a făcut 3 și mi s-a părut mie că am văzut un colț. În fine, să-i dăm drumul. Cred că o să campăm în venturi și vedem ce se întâmplă. Poate prinde bine pe cineva. Nu, ăla era 100% shapeshifter. Bă, da, era tot lobby acolo, bă, n-am văzut așa ceva. Toți s-au văzut. Bun, hai să facem task-urile noi, și apoi ne băgăm în venturi. Bun, mergem în medbay ca să chem suspiciune. Gri. Putan. Putan a fost în electrică, ia stai așa puțin. Jetur. Nu, eu l-am văzut pe ăsta în electrică, nu era nici acolo la camere ca să zică el unde e. Și Gri mai era acolo în electrică. Nu era, mă. Era și Gri. Opa. Green. Da. Totuși trebuie să votăm, că nu... Trebuie să votăm. Dar de ce, mă, ăsta? Ce, bă, că nu e. Și câți am rămas? Sunt 2 impostori. Perfect. Mamă, nu prindem și nu nimic. Uite, ăsta da, face download. Uite, white e. Ia. N-am văzut cine intră. Grey. Nu, mă, nu, că ăsta era safe, dar... Era safe ăla, om. Grey. De ce l-ar acuza?
Nu era nici mă... Deci ăla nu era aproape de kill. Așa instant. Cât de slab să fii să dai așa instant. 6, 3, 4, 8, 3. Cineva a dat vent acolo. Sigur s-a dat kill. Nu s-a dat kill. Facem un download aici și după ne băgăm în vent. Na, nu are cum, bă, e al doilea kill pe care îl faci. Nu există, faci 2 kill-uri așa. Nu e grei. N-are cum să... Nu e gri pentru că a fost acolo în security și corpul era în electrică, nu avea cum să fie el. White e safe, coral e safe. A. Înseamnă că e rose și cu gri. Nu există. Da, deci asta e... Asta e teoria mea, pentru că ăsta a făcut scan alb, Coral a făcut gunoiul, eu sunt inginer, înseamnă că ei doi sunt impostori acum. Asta e chestia. Rose first. Uite. Insane de bun. Cred că dă live ăla, nu sunt sigur. A dat unul live, dar n-am văzut cine. Ia, aveam dreptate? Da, mă, da. Bine. Da, era gri. Era gri. Deștept. Deștept. Hai că ne vedem în cel al doilea meci, în rest, celălalt. Chromei din nou. Asta e ultimul meci. Noisemaker. Bun. Facem task-uri. Da, o să păstrez shield-ul pentru că am învățat că el e de la... Bă, să nu uităm pe cameră să vedem. Lime. Era kill? A intrat Sign în medbay. Lime. Rose acolo. Sign a ieșit. Opa. Da, dă clean vent. Nu mai e Lime. Nu mai e Lime, nu l-am mai văzut. Ok.
Da, deci eu sunt pe Lime. El a intrat acolo în medbay și după n-a mai ieșit de acolo. Bun, hai să vedem dacă vine cineva după mine la Shields. Bun, deci am fost cu Rose. Am văzut că sunt safe. Rose a intrat cu portocalionul lec. A vrut să închidă ușile. Man. Bă, trebuie să fi văzut ăla. Că e. Ia. Bun. Mamă, ce mort. Bun. Și am scăpat de un impostor. Nici măcar nu fac. Adică, na, ce să faci? Viper nu putea să se apere. Noi facem task-uri. Bun, terminăm și mai asta cu benzină lung, nu m-a plăcut niciodată. Da, Lime e safe. Inginer. Băi, shapeshifter a văzut. Ok, nu, e GG, man. Bă, spune-mă. Oh, nu, man. Are level 23 în bomba. Nu. Bă, frate. Mare greșeală au făcut. Și au votat-o pe Rose. Pe Pink, de măcar să câștigăm și noi meciul ăsta. Eu am acum chat curs. Da, e Sion oricum. Trebuie să văd unde e. Uite-l. Veni ăla. Bravo. Bun. Bă, nu pot să dau protect. Man. A, nu dă el kill la grămadă aici, că
Nu, nu dă kill, nu poate. Da, nu. N-are. Nu vrea să dea kill, omul. Mi-au dat luminile, uite, asta e protejat asta. Bă, da, stă la download-ul ăla de... Bă, e bine că stă asta la camere. Așteptăm să vină. Mă, stai. Ce? What? Bă! No way! Viper. Bun, ăsta o să se ducă să dea kill. Îi dă kill-ul lui Daniel. Mamă, toți au dat protilul ăla. Aolo. Nu se mai termină meciul ăsta. Da, a omorât deja pe cineva omul. Dar nu pot să dau nu pot să protejez, mă. LOL. A încercat. Da, cam acesta a fost și episodul de astăzi. Noi ne vedem și ne auzim data viitoare. Salut!